Școala Juan Sebastian Elcano prezintă În familie. Această poveste este dedicată tuturor familiilor. În familie. De data aceasta, poți alege numele protagoniștilor. Astăzi, ca de fiecare dată, este o zi specială. Ne vom întâlni cu multe familii, descoperind că acestea sunt de diferite feluri. Cum vrem să facem multe activități, ne-am pregătit mai întâi un mic dejun consistent. Ce bună este prăjitura! Voi învăța rețeta! Am început dimineața vizitând o expoziție interesantă. Am învățat că arta are multe stiluri diferite. Profitând de inspirație, am vizitat un atelier de creație pentru a face propriile opere de artă. Circuite electrice, recipiente reutilizabile, instrumente muzicale utilizând obiecte, pictură textilă. După, am urcat pe terasă. Ne-am dat seama că există multe moduri de a ne mișca. Am vizitat grădina, iar cu câteva dintre legume ne-am pregătit, chiar acolo, mâncarea. Ce roșii bune! Vom planta semințe în casă. După, am strâns tot. Concertul începea. Am separat gunoiul. Când a ajuns momentul concertului nostru, am dansat fără a ne opri. Ce distractiv! Am cunoscut foarte multă lume. Când am terminat, am fost foarte fericiți. Mai puțin robotul lui Bebe, care s-a stricat. Să cumpărăm altul. Putem să-l reparăm. Îți explic eu cum. Am urcat la atelierul digital, unde se repară lucrurile stricate și se creează obiecte noi. Am imprimat în 3 dimensiuni piesa care s-a stricat. După ce am reparat robotul, ne-am îndreptat către bibliotecă pentru a-l căuta pe Bebe. Acolo se bucurau de povești. Ne-am alăturat pentru a le asculta. Vorbeau despre noi planete. Planeta pătratului trist, planeta rață, bicicleta mică. Ce interesant! Am vrut să învățăm lucruri noi despre univers, așa că ne-am ajutat de un telescop. Între timp, Bebe adormise, iar noi am continuat să ne uităm la stele. Marte, ursul mare, steaua polară, luna. Când am văzut luna, am decis să ne întoarcem acasă. Pe drum ne-am amintit de tot ceea ce am învățat astăzi în familie. Mâine continuăm.